sunt Iulie și să vă spun un mare și frumos și drăguț și minunat la mulți ani de ziua copilului, să aveți parte de tot ce vă doriți, să aveți parte de cât mai multe lucruri bune, să fiți cuminți, să nu fiți nebuni ca Răzvan, care acum nu e în confă, care mă sună ca disperată. Și sper să vă ia părinții voștri cadouri. Mi-a luat și mie un joc pentru PSP și mă duceați în parc la un roller coaster șmecher. Da, și atât am avut de să vă zic. Și încă o dată mă apuc chiar de YouTube și mă iertați fiindcă nu m-am apucat de mult, fiindcă n-am mai filmat de mult. Pa, pa! Ne vedem la următorul episod din Minecraft sau nu știu, s-ar putea să mă fac o serie de Clash of Clans. Pa!